Bine, m-am găsit la primul nostru episod de Gangster Vega. Bă, până acum nu te ascunde la mașina mea, bă, te sparg. Bă, cine ești, bă, tu? Bă, fugi, bagă, fugi, bagă, bă, fugi. Fuck you. Stai un pic. Încă. Taci. N-avem boss, e bine. Fugi. Pe unde mai e poliție? Wrath of Crown. O să începem. Și de unde să am bani meu pentru astea? Nu știu că asta nu Sunt boss de boss. Nu știu cum. Dar oare putem juca online? Ar fi chiar fain. Online. What? Niciodată n-am mai fost pe aici. Ouch, badă. What the fuck? Deci. Băi! Mă trișez. Fuck you! Bă, m-a dat afară! Fuck, mă prind un bun la... Bă, camaș! Dar ce armare, mă? Și ar trebui să supraviețuiești sau și pe ăla? Ia bine, boss! Fuck, că mi-a făcut mașina. De câteva ori dacă nu mai bucesc, papa. Ce bine când a fost. Fac, îl văd pe ăla din spate. Ia stai un pic, mă. Dacă trișează, mă, ăla. Trișez și el. Bă, maș. Eu-i dau bă. Abort. Auci! Fuck you. Boss. Pam!